Salutare tuturor și bine v-am găsit la un episod din Survival Games. Astăzi începem cu viața scăzută. De ce? Păi pentru că se pare că serverul are ceva cu noi. Meciul începe în 10 secunde. Presiunea e mare. Vreau să-i bat pe toți, vreau să-i bat pe toți. Hai măi. Ne spălăm covrigi, mâncăm dihor, prăjiți pe grătar. What the fuck did I do now? What the fuck did I do now? Leather tunic. Nimic. What? Cască de leather? Ok. Sunt aproape full armură leather. Dacă am noroc și găsesc și un iron sword. What? Nu mă omorâ. Stai. What? No, da, clar. Că ar trebui să începem alt meci, pentru că ăla a fost un meci ghinionist. Și să intrați pe două canale pe care le voi lăsa în descriere, cum ar fi Nexus Games for All și Schemo Alix. Și Nexus Games for All și Schemo Alix, da, cum am spus, le voi lăsa în descriere. Sunt niște canale de gaming, adică fac videouri ca lumea. No. Fucking shit. Man. Why did I do that? Bară SG vote. Gata. What? Mapa pe care eu o cam urăsc. Deci eu o urăsc. Bine, știu și un secret chest pe aici, pe undeva pe acolo. În fine, e una din cascadele alea. Și jocul începe în 20 de secunde. Suntem 4. Dacă câștig meciul acesta, voi fi campion. Și după aceea, cred că mai încolo să fac un video cu Schemo Alix și Nexus Games for All. Cred că va posta ceva din câte știu eu. Wahoo! Ale mele. What? Deci deja a început să se bată panoramele lumii, bă! What? Ăia au deja sabie? Sunt un timp jegos. What? Stai departe de mine, împuțitule. What? Lasă-mă în pace, mă, n-auzi? Ești surd? F5. Sunt doi, ăla cu sabie de iron, jegu. Nu-i nimic, manevră de evitare. Sărim peste lavă. Nu, da, fail sprint, da. I-a spart sprintul, după aia m-a bătut. Bine, problema a fost și a mea, că am stat să caut mult chestul ăla și m-a bătut de bomca. Cam a zvârlit de toți pereții, m-au dat cu capul de toți pereții. Și ce-i drept că mi-am luat-o pe cocoașul rău de tot. Ok, se pare că e deschis. V-am zis, vă las serverul în descriere și vă puteți juca cu mine la orice ordine și note. In game, mamă frate, numai in game. Starting, perfect. Ok, deci să începem. Îi vom bate la fund până îi vom cătrăni. Jocul începe în 10 secunde. Atmosfera e plină de presiune. Și acum, haia! Aruma, azi da de nai ba. Oh, azi da de naiba ba. Naiba ba. What? Ce naiba?
ce s-a întâmplat? Am văzut. Sabie de fier foarte șmecheră pe capul lui. Deci până acum n-am câștigat nici măcar un meci. Un meci amărât. Mai facem un meci și terminăm. Gata și după aia vedem cum vom mai face. În fine, ăsta e ultimul meci pe care îl jucăm. What? Ce cu lagul ăsta extrem? Vreau înapoi frame-urile mele foarte bune. Muzica și sonorul off. Așa, touchscreen mode off, bright. Normal, F-Sync, Max FPS, normal, fast. Bă, cam setările mele optime. Trebuie să niște bine. Uite-l pe tipul care m-a omorât. Fuck you, bitch. Hai să vezi ce o să dau acum. Îți dau, deci numai după tine mă țin și îți dau în gură până te omor. Înțeles? Vedem noi care pe care acum. Ok, fraiere, ne vedem la TVR. Nicio problemă. Spune că a intrat. Cine cred eu? Da, pe ce? Cum? Da, nu putea să fie Schemolix. Da, canalul lui Van B să-l pun în descriere. Și canalul Nexus Games for All. Să sperăm că vor ajunge unde sunt și eu azi. Și din câte am vorbit eu cu Schemo, va posta ceva azi neapărat. Și totul va fi bine. Cred că va posta și el tot Survival Games. Ori dacă nu, Penumbra. Dar cel mai sigur va fi Survival Games-ul. 4, 3, 2, 1. Ruma, mai, mama, mai, mama, mai. O melodie făcută editing de mine. Eu însumi. Hai, frate. Bam. Știu că nimeni nu luase chestul acela, doar că nu mă complic pentru că unii veneau după mine și mi-era că mă omoară și n-a ajuns nimic. Am găsit un alt chest. Al meu ești, da, praf. Praf ca de obicei, adică mereu mă aleg cu chestiile praf. Uite un tip. Te-am prins, fraiere. Te bag în mormânt. Mormânt te bag. Dar nu încerca să fugi, pentru că nu o să-ți iasă. Da. Am lăsat mai fail sprint-ul. Și ce-i cu lagul ăsta extrem pe capul meu? Mi-a luat lag sau ce? Că nu pot să mai bag, cred că mă bate. Da, deci cred că mă bate cu lagul ăsta. Urăsc mapa asta pentru că am lag pe ea, Nu pot să-i dau niciun hit? Ești nebun. L-am omorât? Zic că l-am omorât. Deci nu aveam mai nimic bun. Ok, pentru că avem lagul ăsta șagegos. Și nu înțeleg de ce, adică, la un moment dat am avut lag. Când mi-am cumpărat lag? Fine, mapa asta e blestemată. Era blestemată și când jucam înainte pe ea și încercam să filmez. Aveam un lag extrem de mare și m-a înțepat ceva în picior. Nu-i nimic. What? Ce e aici? Secret room? Nu? Ba da e. Bada bim, bada bum, bada bim. Iron Sword. Ăsta ne trebuia. Deci gata, am câștigat meciul. Aproape câștigat, pentru că dacă vin cu Diamond Sword, n-am mai câștigat, am pierdut. Nu contează, în fine tot avem un Iron Sword care ne va ajuta foarte mult. Nu pot să cred că arătasem chestul ăla. Și bine că l-am lăsat pe fraierul ăla să ia Iron Sword-ul, pentru că dacă era așa, sigur mă bătea. Sau ceva de genul, pentru că la câta lag-ul aveam atunci, era clar pe clar pentru că o să pierd.
Și cam asta ar fi. Am intrat toată... Oh, cum de am ratat așa ceva? Acum am armă. Sincer, să fim, mi-ar mai trebui doar armura. În spatele scărilor ceva presimt eu. Ruma. Știam. Am citit chestia de când am văzut-o și deschisă. Trebuia să fie ceva acolo. Da, pentru că aici nu e nimic. What? Spatele frunzelor. Hai mă, sparge-te. Să văd, da, nimic, ok. Nu credeam că s-a pus să spună altceva. Wow. Lag infernal. Ok, hai să coborăm. Ia, ce? Stai, what? Lag. Și fiți atenți. Nu, credeam că e enchantată, pentru că mereu când mă uit la ea, mi se pare că are enchant. Dar nu are. E bine. Aoleu, hunger bar-ul. Trebuie să mai mănânc și ceva. Și hai să mai căutăm chesturi acum, ne trebuie foarte multă armură. Hei, căsuțe. Pe căsuțe egal cu chesturi. Chesturile egal cu armură și chestii. Chestiile egal cu nu știu ce. Aha. Am ajuns aici. Ok, hai sus. Merem. Oh, pe aici mi se pare că sunt multe chestii. Ca što. What? Lol. Wow, ruma. Ciuca, ruma. What? Look at this. Da. Îmi pun casca mai bine pe ureche. De ce sar? Nu stâmpit. What? Lol. Hu. Calmează-te. Da, și pe live, când să intrați, dacă vreți să intrați să jucăm. Wahoo! Gata. Am reușit. E ceva sus? Da, nu-i nimic. Mai era de așteptat. Pe live, dacă vreți să jucăm, nu vreau să mă faceți chiar așa de cacao. O să mai dau și un clip acolo, adică na. Sunt multe live-uri pe care ați putea să mă faceți praf. Dar vă rog frumos, măcar pe primul meu live. What? Drop frame. Mapă proastă. Ok, gata. Și chestul se deschide cu viteza luminii stinse, păi se poate. Și pare că în el o să găsim numai armură de piele, sabie de lemn. Nu știu de chestiile astea praf. Dar și fix în chesturile pe care eu nu le văd sau nu le iau. E sabie diamond cu armură full diamond, cu chestii full diamond și alte chestii. Fine. Și de ce am drop frame-ul ăsta atât de mare? Adică, na, înțeleg. E o mapă nașpa, dar nici chiar așa. Ok, și am revenit. După cum spuneam, nu mai armuri de diamond în chesturile pe care le găsesc. Sunt numai armuri de diamond. Și numai săbii de diamond. What? Lag extrem din nou? 14 frame-uri? Ce n-ai bine? Mi-a și ceva în câteva zile. Și acum Minecraft-ul vrea să-și bată joc de mine. Cum să... Aici era baza, mă. Minecraft-ule, te urăsc. În curând sper să-mi iau Portal 2, să-l joc. Și poate fac o serie în cub cu un prieten, Schemo Alex. Nexus Games for All nu prea vrea să joace. E mai mult tipul de om singuratic. Adică, na,
nu se joacă mereu cu alții și... În fine, o să filmeze, poate el își dorește foarte mult să ajungă la un nivel destul de mare și iar un drop frame. Păi da, cum să nu, frate, te înțeleg dacă... Da. Oh my god. Doamne ajută să nu merg pentru femuri. Și pe mapa asta nu mai intru, deci mapa asta e blestemată. Deci pe mapa asta am cel mai mare lag din univers. Nu înțeleg de ce. Nu înțeleg ce are mapa asta. Deci, în primul și în primul rând, o luăm pe aici. Da, nu o luăm pe aici. De ce n-am vrut să avea acolo? Pentru că mi se pare că aici sunt 4 double chesturi pline cu chestii destul de beton. Da, niciun double chest, doar cutii cu muzică. Păi, sincer, chiar mă bucur. Deci chiar mă bucur pentru ea care găsesc. Și după aia vine la mine să mă moaie, adică, știi? Ceva de genul, am găsit sabie de diamant, mă duc pe primul pe care îl prind și dau. Și mereu, primul pe care îl prinde, îs eu. Nu știu cum reușește, doar că mereu îs eu. What? Tipul care a fost acolo a fost un tip darnic. Cum să lași atâtea chestii într-un chestie de aia? Oh my godness! Tipul ăla m-a ajutat foarte mult. Sper să fi lăsat și ceva în chesturile de sus, dacă există. Wow! E bine. Avem nevoie de pantofi, acum nu mai avem. Hunger bar-ul e full, din câte se vede, viața lui e full. Deci cam atât. Ok, să fugim jos repede. Frate, tipule, deci te-ai gândit la mine. Te-ai gândit la mine când ai pus alea două acolo. Și chiar îți mulțumesc. Ok, acum o luăm pe aici. V-am zis că nu trebuia să o luăm pe aici de la început și am avut dreptate. Adică nu, norocul e cu noi acum. What? Da, tipul ăla se pare că a trecut pe aici și a luat tot ce a prins. Ok. Da, ok. Nope. Verificăm și aici sus. Că nu sunt sigur dacă chiar aici sunt double chesturile, dar măcar să încerc și eu ceva, nu? Adică, na, uite un chest. Nimic în el. Mai sus un nivel. Sper să fie acolo. Dacă am găsit double chesturile alea. Da, chest restart. Super fine. Sper să găsesc și eu acum niște armură. Deci în asta, armură. Da, armură pentru mine, mă. Ce? Ar fi fost un câine de la. Ce? Eu nu merit armură. Și dacă vreți să donați câte 99 de cenți, să ne luăm un cont premium, pentru că serverul pe care juc acum nu e premium. What the fuck is this? Ok, deci ne întoarcem la chesturile alea pe care le-am pus acolo. Poate avem noroc și ne pică ceva bun. Ok, 2, 3 steak-ul ăsta. Ok, hai. Mă întreb cât o mai fi. Ok. Puf, frate, fuck it. Adică n-am... Rumegând. Ok, să mâncăm ceva și să mă asigur că nu vine nimeni. 1. Ok, hai.
Aici era un chest. Nu era. Sus. Să pice chestplate și papuci de iron. Soare prost. Soare prost. Exact. Ceea ce speram eu. Da. Ai bine, nu contează. Îi mulțumesc lui Dumnezeu că măcar ceamă cu mână. Și o și găsisem. Și e foarte bine. Ok, acum să fugim spre libertate. Wow. Look, another chest. Doamne, mi-ai ascultat ruga, mă! Vine acum de Dumnezeu. Îi bat pe ea. Le dau cu armura în cap. Mai întâi cu sabia de iron. Dar vreau să văd contra cui am de-a face. Pentru că vă zic o strategie. Dacă doi mai proști mă văd că am iteme mai bune ca ei, s-ar putea să... What? Deci sunt eu și cu tipii ăia. Ok, frate. Oana Monica Gabor. Hai, fraiere, să vedem care pe care. Oh. Q. Nu, Q. Hai. Am câștigat, nu? Oh, uitați-vă ce scrie că am câștigat. Deci, cam atât și pentru episodul de azi. Ne vedem data viitoare cu un nou episod. Bye.